Slăvit să fie Domnul, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți frați, dragi surori, scumpi ascultători ai Cuvântului lui Dumnezeu, dăm împreună slavă Marelui nostru Dumnezeu pentru că planul Lui din veșnicie a fost ca noi în această zi să fim împreună aici, la frățiile voastre. Eu obișnuiesc ca în fiecare an de Revelion, în ultima zi a unui an, să-i aduc Domnului mulțumire pentru tot ce a trecut în anul respectiv și să mă rog Domnului pentru tot ceea ce vreau să fac în anul care vine. De o vreme, Domnul îmi ascultă dorințele, pentru că poate și rugăciunea mea e mai altfel și încrederea mea în El este mai altfel. Și de aceea e bine ca să ne încredințăm viața și soarta în mâna Domnului, așa cum spune psalmistul David, din psalmii căruia s-a vorbit așa de frumos astăzi aici, psalmi pe care ne citeau bunicii, mamele, bunicele, frații, psalmi pe care unii au învățat și știu și astăzi în adunările noastre pe de rost, psalmi din care cântăm, psalmi cu care ne mângâiem în singurătate, în suferință, în necaz, în boală sau în bucuriile noastre. În urmă cu peste un an de zile m-am rugat Domnului ca în anul 2011 să-mi ajute să scriu un calendar care să cuprindă 365 de foi, câte o foaie pentru fiecare zi din viața mea. Și am spus, Doamne, aș vrea ca în anul care vine, anul 2011, nici într-o seară să nu mă doară capul, nici într-o seară să nu fiu obosit, nici într-o seară să nu mă doară ficatul, nici într-o seară să n-am mustafiri care să nu mai plece, nici într-o seară să fie vreo piedică sau să am vreun obstacol în viața mea, ca nu cumva să mă pot justifica în fața ta că n-am avut timp să scriu pentru că m-a durut sau am făcut cu tare sau cu tare lucru. Și la sfârșitul anului 2011 am căzut în genunchi Domnului și am mulțumit că în fiecare seară am putut scrie ceva din experiența mea personală cu El, din experiența înaintașilor noștri, carte care va cuprinde câte o filă ce se va sfârși cu o rugăciune și cu o strofă dintr-o poezie. Anul acesta l-am pornit cu o altă dorință. Auzeam pe unii frați că au citit Biblia de 10 ori, de 20 de ori. Eu am o vecină adventistă la mine peste drum care are aproape 90 de ani și citește a 80-a oară Biblia. M-am gândit, oare femeia asta și-a pus în plan să citească în fiecare an din viața ei Biblia? E drept, n-are altceva de făcut, zic eu ca vecina ei. Ea e bătrână și de câte ori vine să ia apă de la noi de la fântână, sau de câte ori vine ca să-i cumpăr ceva din oraș, că nu merge în oraș după medicamente, îmi spune, eu citesc în Biblie. Ce faci, mătușă? O întreb. Citesc Biblia. Și când vine seara zic, ce mai faci, mătușă? Citesc Biblia. După ea s-a luat și bunica mea. Bunica mea din Bucovina, pentru că eu sunt crescut la Dej și avem aici și mă bucur pentru... Frate, l-am văzut pe caseta seară la finii mei, pentru părintele. Eu numai din video îi cunosc și poate Domnul a rânduit ca să ne cunoaștem azi așa. Bunica mea de acolo din Bucovina, care e de fapt bunica soției mele, la aproape 87 de ani, același lucru îl face. De câte ori intru în coliba ei, citește Biblia. De câte ori merg la servici, citește Biblia. Și în anul 2011, în seara de Revelion, i-am mulțumit Domnului pentru anul 2011, că n-am avut nicio problemă în nicio zi. Deși în fiecare zi am avut probleme, cum aveți și dumneavoastră. Și că am putut scrie și am putut lucra pentru El. Și mi-am adus aminte că am citit într-un calendar vechi o întâmplare petrecută în America cu o femeie craică. Femeia asta, 20 de ani de zile, n-a lipsit nicio duminică de la biserică. Și ironic, un reporter al unui mare ziar american a întrebat-o, doamna craică, pe dumneata nici într-o duminică nu te-a durut nimic? Dumneata nici într-o duminică n-ai avut musafir? Dumneata nici într-o duminică n-ai plecat de acasă la un picnic? Dumneata nici într-o duminică n-ai dat drumul la televizor? Pentru dumneata nici o duminică n-a plouat și n-a nins? Dumneata nici o duminică din cei 20 de ani n-ai dormit mai mult dimineața?
Și la peste 20 de întrebări, femeia aceasta a răspuns nu. Și 20 de ani, neîntrerupt, ea a fost nelipsită dimineața de la biserică. Anul acesta am pornit cu un alt gând, să-mi ajute Domnul să mai citesc o dată Biblia în întregime. Și am făcut eu așa o socoteală cu trupul meu, cu viața mea, cu problemele mele. Dacă în fiecare seară citesc 2 sau 3 capitole din Biblie, într-un an citesc Biblia. Nu știu dumneavoastră, auditorii mei, de câte ori ați citit Biblia în viața dumneavoastră. Poate că ați început-o de multe ori. Poate că ați sfârșit-o de mai puține ori. Dar așa e o pace și o liniște după ce seara închizi Biblia și te pui la rugăciune și la somn, încât aș vrea să vă fac geloși și zeloși pentru această stare, pe care cred că mulți de aici o petrecem citind Biblia. Vineri seara, cu o seară înainte de a veni la frățile voastre, am citit istoria lui Iosif din Cartea Afacerii, capitolul 38. Acolo ajunsesem cu cititul Bibliei. Și după ce am citit că într-o seară Israel, Iacov l-a luat pe fiul său Iosif și a zis: du-te și caută-ți frații. Iosif s-a dus în câmpia Sihemului, acolo unde știa că sunt plecați frații lui de acasă. Numai că întâmplarea a făcut că frații lui nu erau la Sihem și el nu și-a găsit frații acolo. A întâlnit un om în câmpie și a zis omul acesta către Iosif: ce faci aici, băiete? Caut pe frații mei. Uite, m-a trimis tata de acasă ca să văd ce mai fac frații mei. Să duc vești când mă voi întoarce în Israel despre ce fac frații mei. Și îmi pare așa de rău că nu sunt aici. Omul acesta a spus: au fost aici. Ei sunt în Dotan și dacă te vei duce în Dotan, îi vei găsi acolo. Am terminat de citit capitolul, am închis Biblia și apoi am scris o poezie pentru frățiile voastre. Ea va face parte din volumul 4, Bătaia Clopotelor, dar până atunci o citesc azi aici. Am venit să-mi caut frații într-o țară depărtată, peste munți și văi și ape, unde n-am crezut vreodată. Să mă bucur de întâlnirea cea mai binecuvântată, cu privirea către ceruri și cu fruntea aplecată. Am venit să-mi caut frații lângă care mai pot plânge, simțind dorul de acasă într-o rană fără sânge. Și în tăcere sau vorbire, tot oftatul să-mi pot strânge, cum în omul de zăpadă semnul că afară ninge. Am venit să-mi caut frații din a mea copilărie, lângă care am stat la masă și ne-am veselit întâie, și de care nu cu lanțuri sunt legat pe veșnicie, ci cu a dragostei virtute și cu a slavei armonie. Am venit să-mi caut frații de la care aștept povață, începând din seara asta până în altă dimineață, să mă sprijin cu blândețe și în ascuns, dar și pe față, de o aducere aminte ca și de un fir de ață. Am venit să-mi caut frații pentru care cânt într-una, din cântări nemuritoare când pe cer răsare luna, și din harfe fermecate când se apropie furtuna, ori când soarele răsare și pe câmp se așterne bruma. Am venit să-mi caut frații după ani de așteptare, purtând coiful mântuirii cu deplină ascultare, având platoșa credinței scutul meu de apărare și pe cetea în Duhul pusă peste a noastră sărbătoare. Am venit să-mi caut frații prăbușiți în rând sub cruce, să mă rog cu ei aici și apoi să mă pot duce pe aripile îndurării după o părtășie dulce, unde n-am fost niciodată și nici ei nu știu să apuce. Am venit să-mi caut frații și în ei te-am găsit pe tine, în atâtea inimi calde, legănate prin suspine. Și în bătaia lor cerească parcă nu mai sunt pe lume, clopote de argint să bată și a taină și a minune. Am venit să caut frații și am atâta fericire.
binecuvântată fie scumpa noastră întâlnire și mai binecuvântată fie a noastră despărțire, peste care puneți mâna ca într-un ceas de logodire. Am un verset, de fapt două, din Epistola 1 a Sfântului Apostol Pavel către Timotei, capitolul 3, versetele 14 și 15. Îți scriu aceste lucruri cu nădejdea că voi veni în curând la tine, dar dacă voi zăbovi, să știi cum trebuie să te porți în casa lui Dumnezeu, care este biserica Dumnezeului celui viu, stâlpul și temelia adevărului. Am ales un verset dintr-o epistolă a Sfântului Apostol Pavel scrisă către Timotei, pentru că astăzi știam și din calendarul meu ortodox de acasă și din ceea ce am auzit la biserica din Padova, că biserica noastră ortodoxă îl sărbătorește pe Sfântul Apostol Timotei. Nu întâmplător, poate frații care se ocupă cu organizarea, fără să știe, au făcut așa o ordine a fraților și eu mă gândeam, poate că înaintea mea un frate va mai aminti ceva de Timotei. Și fratele Mitică chiar a citit din a doua epistolă cuvinte așa de frumoase pe care Apostolul Pavel le scrie prea iubitului său fiu în credință. Am citit viețile Sfinților pe luna ianuarie, la ziua de astăzi. Și în viețile Sfinților nu sunt multe pagini scrise despre acest tânăr plin de îndrăzneală pentru numele și cauza Evangheliei Domnului Iisus Hristos. Dar sunt lucruri așa de tainice și așa de frumoase și adevărate scrise acolo. Apostolul Timotei a avut încă de mic o înclinație care a moștenit-o de la mama și de la bunica lui. Lois și Eunice se numeau ele. Deși s-a născut și a crescut într-o casă cu un tată păgân, un tată grec. Frățile voastre, care aveți acasă un astfel de tată cum a avut Timotei, știți cât e de greu să trăiești într-o familie unde mama e credincioasă și tatăl e necredincios. Stau de vorbă cu foarte mulți tineri din România și se plâng că la ei acasă nu-i cum ar vrea să fie ei. Unii spun, mama îmi zice du-te la adunare și tata îmi zice uită-te la fotbal. Mama îmi zice stai la rugăciune și tata îmi spune hai să jucăm table. Mama îmi spune e vineri să nu mănânci carne și tata spune mâine facem un grătar. Și de multe ori copiii sunt puși în situația de a asculta pe unul din părinți sau de a ne socoti pe celălalt dintre ei. Nu i-a fost ușor lui Timotei. Apostolul Pavel îi spune, tu însă, Timotei, nu te uita la ei. Uită-te la purtarea mea, și-a citit fratele Mitică, uită-te la învățătura mea, uită-te la alergarea mea, uită-te la râvna mea, uită-te la evlavia mea. Pentru că poate Timotei era tentat să se uite în lume, să se uite în jur și apoi să plece urechea să vadă ce mai zice mama, ce mai zice tata, ce mai zice unul, ce mai zice altul. Și Apostolul Pavel l-a luat sub ocrotirea lui, știind că nu era ușor lui Timotei acasă, unde avea o mamă credincioasă, o bunică credincioasă și un tată păgân. Și luându-l sub aripa lui, acest tânăr a început să crească, așa cum cresc copiii noștri. Cum crește Sara lui Mirel, cu care am călătorit o zi și o noapte și m-am mirat de puterea ei. Mie mi-era somn și ea parcă veghea. Nu cumva tata și mama să adoarmă la volan. Eu îi întăream pe șoferi și ea parcă din spate, din scăunuțul ei, nu voia să doarmă. Era ca un îngeraș care veghea călătoria și alergarea noastră. Și noi îi creștem. Și mă bucur că azi la Padova am văzut biserica plină și azi în adunare văd copiii care se plimbă pe aici, care pe mine nu mă deranjează și poate nici pe alții, care sunt bucuria noastră, care sunt nădejdea noastră, care sunt viitorul nostru de mâine. Și Timotei l-a văzut. Și Apostolul Pavel l-a văzut. Și a spus, Timotei, tu ai să umbli mai mult cu mine. Uite, ăsta-i Pavel, ăsta-i Sila, ăsta-i Ioan, ăsta-i Marcu.
Dar îți spun, mai este și Alexandru Căldăraru, mai este și Tihic, mai este și Crescenț, mai este și Dima, mai este și doctorul Luca, mai este și ăla la Roma, și ăla în Crescenț, și ăla în Dalmatia, și ăla în Corint. Tu însă, Timotei, nu te uita la ei. Și Timotei crește sub oblăduirea Sfântului Apostol Pavel. La un moment dat, dacă veți citi în viețile Sfinților, veți găsi scris că el la Efes a avut parte de o moarte martirică, pentru că acolo a ajuns să fie numit episcop, în locul Sfântului Ioan, care a fost răpit și dus în insula Patmos, și acolo a trebuit la un moment dat să ia taurul de coarne. În cetatea Efes era o sărbătoare păgână, cum e la noi, la Ruginoasa, în Bucovina. Poate că dumneavoastră ați văzut la televizor, acolo cu o săptămână de zile înainte, cetele băieților de la deal și de la vale își fac măști, își pregătesc toiege, bâte, ca noaptea care vine la anul nou, ei să se poată omorâ, să poată da cu bâta unul în celălalt. Și 400 de gardieni din jandarmeria Pașcani n-au putut să-i stăpânească nici anul acesta pe acești tineri care erau mândria satului lor, că pot să dea cu bâtele unii în alții. Și televiziunile 19 la număr nu conteneau să transmită reportaje de la Pașcani. Iar hotarul anilor i-a găsit luptându-se și războindu-se unii cu alții. Așa a fost în Efes. Și Apostolul Pavel era acolo, când oamenii mascați se omorau unii pe alții și a intervenit între ei, mă scuzați, tânărul Timotei, și a intervenit între ei Timotei și a spus: nu-i bine ce faceți, aceasta nu-i după voia Scripturii, aceasta nu-i după cum a învățat părintele meu Pavel. Eu n-am fost învățat așa, eu n-am fost crescut așa, nu-i bine ce faceți. Și unul mai îndrăzneț, și apoi alții 5, și apoi alții 10 au venit și l-au lovit, până când l-au omorât cu bâtele. Și așa a murit acest apostol și episcop din Efes. De el se leagă în Sfânta Scriptură 2 epistole frumoase. Frățile voastre cred că le-ați citit de multe ori. Eu m-am gândit, pentru că e ziua lui astăzi, și dorim ca să adresăm, dacă sunt pe aici frați cu numele lui Timotei, cele mai frumoase urări de sănătate, de bine, de prosperitate, de înaintare în lucrul Evangheliei. M-am gândit că ar fi bine să citesc versetul acesta. Să știi cum trebuie să te porți în casa lui Dumnezeu, în care este Biserica Dumnezeului celui viu, stâlpul și temelia adevărului. Nu știa oare Timotei cum să se poarte în biserică? Nu știa el ce trebuie să facă atunci când merge la închinare? Nu știa Timotei ce trebuie să facă atunci când merge la rugăciune? Și totuși Apostolul Pavel îi spune: bagă de seamă, ochii multora sunt îndreptați spre tine. Tu nu ești oricine în Efes, tu ești copilul meu. Tu ai fost cu mine în călătorii misionare, tu ai văzut primejdile prin care am trecut eu, tu ai văzut ce lovituri am primit eu, tu ai văzut cum mi-am pus eu încrederea mea în Dumnezeu. Tu nu ești ca ceilalți oameni din Efes, dar să știi că oamenii se uită la tine. Și de aceea parcă îl roagă Apostolul Pavel pe Timotei: ai grijă cum te porți. Dacă cu Timotei a fost așa, cu noi credeți că e altfel? Crede vreun frate sau vreo soră de aici că de fapt cu noi e altfel? Tot așa e și cu noi. La mine în satul de unde vin, la Milișăuț, un sat de ucrainieni, cu peste 2500 de adventiști și peste 5500 de ortodoxi, atât avem în sat, și vreo câțiva penticostali, dar ei nu fac parte din satul nostru, merg în alt sat la adunarea lor. Oamenii la noi în sat s-au săturat de predici. Avem casă mare de adunare, intră 500-600 de frați dacă e nevoie, cu demisol, cu balcon și câteodată e goală. Oamenii vor să vadă altceva. Oamenii se uită la viața mea, se uită la viața celui care cântă în adunare, se uită la viața celui care predică în adunare și vine omul odată, vine de 2 ori, vine de 10 ori și spune: oamenii ăștia de pe altă planetă, îs din altă lume. Și apoi ne întâlnim pe stradă cu ei. Și când oamenii ăștia ne văd într-o postură care nu le place nici lor și nu le place nici Domnului, se înșeală. Și am întrebat într-o zi pe o femeie care e foarte religioasă. Cântă în cor, aprinde lumânări, stă față în față cu mine la strană. Mătușă, dar matale, de ce nu vii la adunare? Zice: dar ce, vin să-l ascult pe Gheorghe de Leatca?
spus un nume și o poreclă a unui frate. Am gândit, ca mâine va spune și despre mine așa altcineva. Și poate că și spune despre mine, dar ce mai mare ca preotul, dar mai mare ca mitropolitul, dar mai mare ca episcopul, dar cine e el? Oamenii se uită la purtările noastre. De aceea Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, ai grijă cum te porți. Și apoi arată în primul rând cum să se poarte în biserică. Să știți că până azi e tot așa și în oastea Domnului. Prezența noastră la biserică, prezența mea și prezența frăților voastre la biserică este o dovadă pentru cei din lume. Sunt oameni în Padova care vă judecă și vă privesc după mersul vostru la biserică. Și dacă aș fi acum în cer cu lor să-i ascult, ar spune, îmi plac ostașii, cântă frumos, se roagă frumos, îs uniți, dar nu prea vin la biserică. Nu-i prea văd, nu prea stau, nu prea sunt implicați. Avem de foarte multe ori surpriza să mergem pe la anumite adunări și la noi se face în biserică și în localul de felul acesta și să vedem că nu se dă peste tot dovada cea mai frumoasă, mărturia cea mai fierbinte, cea mai sinceră în mersul nostru la biserică. Primul lucru la care se uită oamenii din lume este cum, în ce relație suntem noi cu biserica. Cum o cinstim, cum o prețuim, cum ne implicăm, cât de activi suntem acolo. La mine în sat nu merg primul la biserică, dar ies ultimul. Noi rămânem să cântăm cântările oastre până pleacă și ultimul care se închină la icoane, apoi intru puțin în altar la preot să-i întreb cum a fost la Sfântă Liturghie, ce au mai făcut săptămâna trecută și ies ultimul. Într-una din zile am uitat să iau nafură și părintele protopop, care la mine în sat, protopop de Rădăuț, a strigat și a spus, frate Dorel, ai uitat să iei nafură. Vai, zic, cu atâtea probleme și cu atâtea griji, am uitat să iau nafură. Și ce s-a terminat? Lasă că-ți dau din nafura din care împărtășim bolnavii. Mi-a dat o bucată mare de nafură, am luat puțin, am dus-o acasă și îmi spune soția, de ce mi-a dus nafura aia micuță care se are pe tavă? Uite ce am pățit. Mi-a dat părintele că nu mai era nafură și am vrut să vă aduc și vouă acasă. Și a spus micuța Alesia, care este fetița noastră mai mică, eu vreau din aia mică. Și de atunci am învățat că trebuie să mă duc și eu acolo să iau o bucată de nafură și să duc acasă. Că acasă așteaptă cineva o bucată de nafură. M-am uitat la unii oameni. M-am uitat în biserica noastră și mă gândeam, poate oamenii din biserică ne analizează și făcând și văzând ce facem noi în biserică. Cât de implicați suntem noi în biserică. Odată în timp ce mă închinam la icoana Maicii Domnului, două femei vorbeau între ele despre ochelari. Eu am făcut o închinăciune și o plecăciune mai adâncă și am întârziat puțin să văd ce vorbesc. Ele în biserică ziceau, du Mărie, eu am fost să-mi schimb ochelare și când mi-au spus 800.000, mi s-a părut prea mult. Ele vorbeau de ochelari. Eu m-am așteptat să se termine Sfânta Liturghie, le-am ajuns pe drum și am spus, la amândouă, de-aia veniți la biserică? Cum voi veniți la biserică și vorbiți de ochelari? Alții merg la biserică și vorbesc de vaci, de porci, de haine, de găini, de cotez, de mașină, de lung, de tractor, dacă o ploua, dacă nu o ploua, dacă o nins, dacă e ger, dacă s-a întâmplat ceva sau nu s-a întâmplat în sat sau în comunitate săptămâna care a trecut sau luna care a trecut. Am învățat de la fratele Traian Dors, care a spus, eu ori de câte ori merg la biserică aprind 3 lumânări. Și de când sunt în oastea Domnului, când merg la închinare, duc și 3 lumânări. L-a întrebat cineva pe fratele Traian, de ce 3 lumânări? Una a spus fratele Traian, pentru Dumnezeul cel de ieri. A doua, pentru Dumnezeul cel de azi. Și a treia, pentru Dumnezeul cel de mâine. Și de când am auzit din gura fratelui Traian aceste cuvinte, m-am învățat să mă duc la biserică și eu, însoțit de 3 lumânări când dau slujba la altar. Cineva m-a întrebat, o, știu dacă e bine să duci și lumânări. Și am spus, pentru că vreau și viața mea să fie o lumânare. Pentru că vreau ca și viața mea să ardă de dragul lui Hristos. De aceea am ajuns să învăț de la o lumânare. Cum trebuie să-mi pun viața mea și cum trebuie să-mi pun și casa mea în rânduiala cu Dumnezeu. Și oamenii se uită. Oamenii se uită să vadă câte cruci facem noi ostașii, câte lumânări aprindem la altar, cât de adâncă e plecăciunea și închinăciunea noastră. Oamenii se uită să vadă cum știm noi când a Hristos a înviat sau nașterea ta Hristoase.
Oamenii se uită să vadă cum ne comportăm noi în biserică. La noi învierea se face de la miezul nopții și slujba învierii în continuare, pentru că dimineața cam la 5 vine lumea din sat cu coșuri, cu pască, să le sfințească preotul. Așa e obiceiul în Bucovina. În Ardeal, de unde am plecat eu, nu era așa. Acolo slujba învierii de multe ori e foarte obositoare. De seara de la 12 până dimineața la 6 suntem în biserică. Și la un moment dat, până se mai face un pic lumină și vin și somnoroși și întârziații cu coșul lor, preotul spune, mai cântați o cântare, 2, 3. Mi-am cântat câteva cântări, mi-aduc aminte, într-un an. Și crezând că preoții stau și așteaptă și ei să se facă dimineață, am spus să cântăm și noi cu toată biserica o cântare din mormântul întunecat. Și am cântat frumos și acolo în satul nostru, de foarte mulți ani, este un om care se ocupă cu morții. El îi îmbălsămează pe morți, are tehnica asta, știe, a învățat, a făcut școală. Nu-i mort în sat la care să nu fie și un cheșul ăsta. Când moare cineva, nu-i chemat nici preotul, nici pălimarul, îi chemat omul ăsta care îmbălsămează morții. Și de câțiva ani de zile e foarte activ în biserică. Și văzându-l în mijlocul bisericii, eu de la microfon am întrebat tare, Uncheșu, ce fac morții din Milișăuți? Și el mi-a răspuns tare sau de toată biserica, Domnul Dorel, așteaptă învierea. Doamne, ce răspuns înțelept mi-a dat omul ăsta. Și preotul din altar zice, n-ai întrebat bine, trebuia să întreb ce faci morții cei vii din Milișăuți. Atunci am înțeles că și preotul din Sfântul Altar urmărește purtarea și viața mea din biserică. Eu, un părinte în mijlocul nostru, poate dânsul nu face așa, dar poate face. Poate se uită ce face un ostaș când vine la biserică, poate se uită cum cântă un ostaș, poate se uită cum se roagă un ostaș. Noi avem experiența de azi de aici la dumneavoastră. Ați văzut ce zid mare s-a dărâmat astăzi. Ați văzut, frățile voastre, cum părintele a ieșit la sfârșit, părintele Paro, și am mulțumit fraților de la oaste care am cântat un număr mare de cântări ale oastei Domnului. Și cum el cu gura lui a anunțat adunarea de aici, din locația aceasta. Lucru care în urmă cu o lună sau cu 2, poate că era imposibil de gândit sau de realizat la Padova. De aceea Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, ai grijă cum te porți în biserică. Fraților, nu vorbesc cu unor oameni care nu cercetează biserica. Eu cred că frățile voastre sunteți nelipsiți de la biserică. Eu cred, vreau să cred. Eu îmi dau toată silința în viața mea să nu lipsesc nicio duminică. Dacă sunt la o nuntă sau dacă sunt într-o călătorie, lipsesc, dar în rest nu. Și cred că și frățile voastre faceți așa. Dar să știți că în biserică, și acolo în biserică, trebuie să avem grijă cum ne purtăm. Apoi Apostolul Pavel îi spune, ai grijă cum te porți în casa lui Dumnezeu, care e adunarea. Uite, în adunare. Noi ne lăudăm și spunem, am fost la adunare, a fost o adunare frumoasă, mi-a plăcut, cântările, predicile, poeziile. Câteodată văd unii frați n-au stare nici în adunare. Parcă îi plictisește adunare, se uită la ceas, ies afară, intră înăuntru, iarna o astâmpăr, vor să discute, în timpul cântării vor să deranjeze. Mă uit de multe ori și mă gândesc eu personal, cum trebuie să stau eu în adunare? Cum trebuie să fie de sfântă starea mea în adunare? Cum trebuie să mă prezint eu în adunarea Domnului? Când pleci de acasă și când știi că te duci la adunare, când te întreabă oamenii din sat unde te duci, mă duc la adunare, să știi că acolo te întâlnești cu Domnul. Aminteau frații astăzi. Adunarea e locul în care noi ne întâlnim cu Dumnezeu. Adunarea e locul unde El își revarsă binecuvântarea sa peste noi. Și spuneau bătrânii adunărilor noastre, cine pierde o adunare, pierde o binecuvântare. La noi în țară, acum mai ales iarna, am început să facem adunări și vinerea. Că nu ne mai ajung sâmbetele și duminicile care le avem la rând. În câteva vineri la rând, înainte de Crăciun, apoi după sărbători, chiar vinerea viitoare, suntem invitați prin satele din împrejurim să facem câte o adunare de vineri seara. Dar vinerea, considerăm că e ziua cea mai pregătită și mai frumoasă pentru adunare. Ziua de post, ziua de jertfă, ziua de rugăciune. Te-ai gândit, frățile voastre la Padova, cred că v-ați hotărât când ați planificat această adunare, că ea trebuie însoțită cu post și cu rugăciune. Cred că sufletele de jertfă au trăit zile de jertfă pentru adunarea asta. Cred că frățile voastre, de când ați pus gândul acesta că veți avea o adunare mare cu invitați din
țară sau din străinătate, a spus în fața Domnului fiecare frate și soră că adunarea nu este a noastră și nu-i proprietatea mea și a frăției tale. Adunarea este a Domnului. Și de aceea Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, ai grijă cum te porți în casa lui Dumnezeu. Noi nu facem în adunările noastre ce vrem, nu vorbim ce vrem, nu spunem ce vrem. Adunarea este a Domnului. Și când vii la adunare ca să te întâlnești cu frații, când vii la adunare ca să plângi, când vii la adunare ca să te rogi, când vii la adunare ca să-i spui Domnului păsul și necazul inimii tale, atunci peste adunarea aceea vine putere și foc, și căldură, și har. Dacă tu ai închis azi televizorul la ora 2 și ai spus mă duc la adunare, și direct din patul tău tolărit și moale, ai sărit în papuci și în mașină și ai venit la adunare, și tu nu te-ai rugat deloc pentru adunarea de azi, și tu n-ai postit pentru ea, și tu n-ai vărsat o lacrimă pentru ea, vei merge în seara aceasta acasă cu gândul că a fost o adunare frumoasă și atât. Nu uitați, aveți grijă cum stați în adunarea Domnului. Eu am avut rușinea ca însoțind odată un grup de tineri la o biserică, este aici Ana din Țolici, un profesor de religie de la seminarul teologic din județul Neamț, de la Mănăstirea Neamțului, la sfârșitul adunării să vină la mine și să-mi spună, nu i-ai învățat pe fetele astea că nu-i voie în adunare să stea picior peste picior? Mi-a fost rușine. Femei, surori, stăteau picior peste picior în fața fraților, în fața icoanelor, în fața preoților, și atunci pe drum mi-am simțit și mi-am primit mustrare. Starea noastră, chiar starea noastră pe scaun și pe bancă în adunare, e foarte importantă. La noi în sat este o soră, cum intră în adunare, doarme. Am întrebat-o, soră Veronica, spune, mai ai vreo problemă? Te ducem la doctor, îți dăm pastile, care-i problema? Vai, frate, sunt foarte obosit. Și am întrebat odată pe un frate ce să fac și eu zis, mai bine să dormi în adunare decât acasă. Soră Veronica, dacă frăția ta vii și cum te pui pe scaun, dormi, și dacă tu ești atent la tot ce se întâmplă, nici la cântare, nici la predică, nici la poezie, la nimic, trece Domnul pe lângă inima și pe lângă ușa ta și tu te duci acasă tot cu sufletul gol, tot nemântuită, tot neîmpăcată, tot iertată. Și acum, cuvântul Domnului parcă vine mai departe și ne spune prin glasul Apostolului Pavel, ai grijă cum te porți în lume, cum te porți acasă, cum te porți printre colegii tăi, cum te porți la locul tău de muncă. Pot vecinii tăi de apartament, pot colegii tăi de la hotelul din Padova să spună, da, domnule, omul ăsta e creștin cu adevărat? Pot cei din jurul tău să te arate cu degetul și să spună, uite, ăsta e ostașul Domnului? Ești frăția ta o pildă și un exemplu pentru cei de pe strada ta? Știu oamenii ce fel de viață și purtare ai tu? Lucrez la un volum în proză numit Norul de martor, cu mărturiile a 40 de frați înaintași care îți leagă veriga dintre frații care au rămas după fratele Traian și noi cei de astăzi. Și am înregistrat un frate la Deș care mi-a povestit că în satul Cetan, în anul 1960, era un frate pe care lumea în satul lor îl poreclea ostașul. Toată lumea știa că ăla e ostașul. La stradă, la strană, în biserică, la plug, la cosit, la prășit, la magazin, oricine arăta cu degetul înspre el, Traian Cetan, spunea, ostașul. Poate că de multe ori nouă ne e rușine când ne arată oamenii cu degetul și spun, ăsta e ostaș. Și de multe ori poate că ne face mea culpa zicând, oare sunt eu cu adevărat copilul Domnului? Sunt eu cu adevărat ostașul? Sunt eu cu adevărat omul acela care mă vrea Dumnezeu cu gelozie pentru el, pentru numele lui, pentru cauza lui, pentru împărăția lui? Cum ne purtăm noi în lume, fraților? Adunarea asta va mai ține 2 ore, festele voastre veți pleca acasă, eu cu ajutorul Domnului voi fi într-un autocar, mâine dimineață veți pleca la lucru, fiecare ne vom ocupa de ale noastre. Ce facem noi când ieșim de pe din sala aceasta? Ce facem noi cu viața noastră? Cum e viața noastră în fiecare zi, purtarea noastră, umblarea noastră, trăirea noastră? Apostolul Pavel îi spune, uită-te, Timoteie,
Uită-te la purtarea mea, uită-te la trăirea mea, uită-te la viața mea, uită-te la blândețea mea, uită-te la smerenia mea, uită-te la dragostea mea. Putem noi spune celor din jur și putem fi noi o pildă pentru oamenii din jur în privința aceasta. Poate vecinul meu spune despre mine, da, domnule, ăsta e copilul lui Dumnezeu. Poate spune soțul tău care nu vine la adunare, Maria mea e la oastea Domnului. Ea s-a schimbat de când merge la adunare. Viața ei, vorbele ei, purtarea ei, înfățișarea ei, toată viața ei s-a schimbat. Pot vecinii mei, pot șefii mei să spună, da, Doamne, cu adevărat ăsta este un copil al lui Dumnezeu. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, ai grijă cum te porți în locurile acestea. Dragii mei, frați și surori, noi, fiecare dintre noi, suntem clari și conștienți de responsabilitatea pe care o avem înaintea oamenilor, dar mai ales de responsabilitatea pe care o avem înaintea lui Dumnezeu. El ne vede. La noi, la Casa de Adunare, avem aici, în partea aceasta din față, ochiul lui Dumnezeu, un ochi mare de aproape 2 metri circumferință, diametru, care privește la jertfa Domnului Isus, și apoi în partea stângă și dreaptă avem 2 tablouri și parcă ochiul Domnului privește peste toată sala. În urmă cu câțiva ani a venit o familie tânără de intelectuali, ea asistentă medical la Rădăuț, el jurist la Vamă la Siret, și de cum au intrat în Casa de Adunare, au spus, uite-te, Liviu, ochiul lui Dumnezeu ne vede. Și de câte ori mă întâlnesc cu ei pe stradă, mă întreabă, tot acolo e ochiul lui Dumnezeu? Ce noi venim așa de greu la Milișeus de Adunare. Când ne înfioară, ochiul lui Dumnezeu ne vede. Spunea fratele, și am fost atent, nu ne putem ascunde de fața Lui. Poate că ai fugit din România la Padova crezând că te poți ascunde, nu! Ochiul Domnului te vede. Tu ești copilul Domnului și când te îndeamnă diavolul să iei un pahar. Tu ești copilul Domnului și când te îndeamnă ispita să faci un lucru care nu stă în caracter. Tu ești copilul Domnului și ochiul Domnului te vede. Eu cred din toată inima mea că ochiul Domnului vede și n-ascuns. El vede și la întuneric. El vede și în miez de noapte. El te vede oriunde ai fi, orice ai face, oriunde ai sta. De aceea, vă rog și eu în numele Domnului, care vede și știe totul, aveți grijă cum vă purtați în Biserica lui Dumnezeu, care e stâlpul și temelia adevărului, și credem cu toată tăria lucrul ăsta, în adunarea și în casa Domnului, în lumea care ne înconjoară, în familia în care suntem, ca să dăm cea mai frumoasă pildă și dovadă oamenilor că noi suntem copiii lui Dumnezeu. Dați-vă de aceea, vă rog, fiecare de aici toată silința lui și purtați-vă într-un chip vrednic de numele care l-ați primit, de chemarea pe care ați avut-o. Majoritatea sunteți copii de-a fraților și părinții voștri sunt în România, poate. Sunteți copii care creșteți aici și vă creșteți unii pe alții, aici, în Italia, aici departe de casă, aici departe de mama și de tata, aici departe de cei dragi. Voi trebuie să fiți o pildă, trebuie să fiți o lumină, trebuie să fiți un exemplu. Aveți grijă cum vă purtați în biserică, aveți grijă cum vă purtați în adunare, aveți grijă cum vă purtați în lume, aveți grijă cum vă purtați în Padova, ca oamenii văzând faptele și viața voastră să se întoarcă la Dumnezeu și să dea slavă numelui Său. Eu mă duc mulțumit acasă, că în această după-amiază am avut și eu măcar pentru 2 ore o familie din Fălticeni pe care la biserică dimineață i-am chemat la adunare. Și am văzut ieșind puțin timp mai înainte, pentru că au venit, au promis că vor veni la adunare fascinați de ceea ce au auzit azi în biserică. Pot spune că eu am avut pe cineva azi la adunare. Dumneavoastră ați mai chemat pe cineva? Unde vă sunt colegi? Unde vă sunt soții? Unde vă sunt soțiile? Unde vă sunt copiii? Chemați-i la Domnul. Chemați-i câtă vreme pot veni. Chemați-i din biserică, chemați-i din lume, chemați-i din crâșme, chemați-i din jocurile de noroc, chemați-i de la locul de muncă. Oamenii au nevoie de Hristos. Și noi trebuie să-L ducem pe Hristos la lume și trebuie să-L ducem pe Domnul la oameni. Vă încredințăm în mâna Domnului cu toate bucuriile și cu toate binecuvântările sale, rugându-L pe El să ne ajute să privim astăzi la viața Sfântului Apostol Timotei și să rugăm pe Domnul să ne dea și nouă râvna Lui, credința Lui,
dragostea Lui, mărturisirea Lui, pentru numele Cel Sfânt al lui Dumnezeu și pentru împărăția sa. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul.